Maybe we can make base camp on the sofa. I don't really wanna leave this paradise. No, let our body. Salutare prieteni și bine ați revenit pe canalul meu de YouTube. După cum vedeți, astăzi ne vom duce spre zona Italiei. Da, prieteni, este țara mea preferată. Pizza, paste, porchetta, tot. Câțiva dintre voi m-ați întrebat când voi găti paste și alții când voi găti fructe de mare, așa că am decis să gătesc paste cu fructe de mare. După cum vedeți, prieteni, arată delicios. Ia, priviți. Gusturile mării s-au întâlnit la noi în farfurie. Așa că, prieteni, rămâneți aproape pentru a vedea cea mai ușoară și delicioasă rețetă de paste cu fructe de mare. Înainte să începem, nu uitați să dați like, subscribe și cel mai important să apăsați pe clopoțel pentru a fi la zi cu rețetele mele. Și haideți să trecem la treabă. Avem aici 1 kg de midi. Le-am curățat înainte. Punem puțin ulei de măsline. Un cățel de usturoi. Îl tăiem în două. Coadă de pătrunjel. Punem midiile. Punem puțin vin, nu mult. Și le-am acoperit, prieteni. Le gătim la foc mediu și când se vor deschide toate, atunci sunt gata. Swimming in your love, as deep as the ocean. You're luxurious, straight down to the bone. You don't need nothing but. Priviți, prieteni, ce frumoase sunt midiile noastre. Ele sunt gata, după cum vedeți, s-au deschis toate. Ia, să gustăm una. Sunt dulci. Mamă, dar ce buni sunt. Haideți să le dăm deoparte. Să dăm toată zeama asta de la ele. Să o dăm pinsită. Mai are nisip, bucăți de la midi. Haideți să trecurăm toată zeama. Prieteni, vedeți zeama asta? Asta o vom pune la paste. Aici e tot gustul. Care sunt mai frumoase, le lăsăm întregi. Care nu, le scoatem, deoarece ocupă prea mult loc. Știți ce este greu la rețeta asta? Ia ziceți. Să nu vă iasă. Deci n-ai cum să nu-ți iasă, la cât e de ușoară. Orășelul unde locuiesc eu este un orășel din Belgia, care se află pe partea de litoral a Belgiei. Suntem exact la Marea Nordului, prieteni. Și de asta aici fructele de mare sunt la ele acasă. Ia mai luăm una. Mamă. Am rețete și de aici cu fructe de mare, prieteni. Prieteni, am curățat jumătate din ele. Le punem înapoi aici în zeama lor, ca să nu se usuce. Punem și pe astea curățate. Când eram în Spania, din 2009, mamă, când simțeam mirosul de fructe de mare, mi se făcea rău. Dar acum sunt înnebunit. Asta o luăm noi. Ia uitați, prieteni, ce creveți frumoși avem. Ăștia sunt creveți bio. Am cam 300 de grame. Le luăm capul. Așa. Acum îi defugim. Putem ține capurile pentru un stoc dacă vreți. Acum îl tăiem așa pe mijloc, pe spate. Și scoatem mațul, vedeți? Ăsta e plin de nisip. Prieteni, după cum ați observat, acesta nu este un canal obișnuit de gătit. Pe lângă rețete voi face și food tasting și vom merge prin diferite locuri din Europa de unde am mâncat eu și mi-a plăcut mâncarea. O să vedeți.
O să fie frumos, prieteni. Tot ce am nevoie de la voi este de like, subscribe și să apăsați pe clopoțel. Asta am nevoie de la voi. Și eu voi veni cu rețete și cu food tasting-uri delicioase, prieteni, delicioase, cum v-am obișnuit până acum. Every time we touch in slow motion. We ain't got to rush, got nowhere to go. Am terminat de curățat creveții. Punem ulei de măsline. La fel, nu mult. 2 căței de usturoi. Și foarte important, dar nu neapărat, ardei iute, prieteni. Acum puneți în funcție de cât de picant mâncați. Eu mănânc picant, aș fi pus mai mult, dar mănânc și Andreea. Mamă, ce aromă! Așteptăm să prindă culoare usturoiul și îl vom scoate. El deja și-a lăsat aroma. Da, îl scoatem. Am aici 250 de grame de roșii sherry. Tăiem în două așa. Sunt mici. Dacă toți sunteți aici, vă invit să vizionați și clipul în care am făcut măr în foietaj. Mamă. Cu frișcă, cu piper și caramel. Bă, băiatule, ce a ieșit? Un desert delicios, prieteni. Puțin sărat, de la caramelul sărat. Este foarte bun. Punem roșiile și punem capacul repede. Așa. La fel, roșiile sunt opționale. Vreți, puneți, nu. Dar mie îmi place să am puțin aciditate așa de la roșii. You don't need nothing but a t-shirt, no. You don't need nothing but a t-shirt, no. I want you just the way you are. You don't need. Și acum venim cu creveții noștri. Asta e ideea, creveții nu trebuie gătiți prea mult. Deja puteți mânca așa. Ăsta e un fel de mâncare. Pus apa la fiert. Punem sare. Eu am ales să folosesc spaghetoni. Voi puteți folosi ce doriți. Foarte important de știut, nu se rup. Tot timpul le puneți întregi, da? Așa. Și le dăm drum. Le scoatem când sunt aproape gata. Mamă, prieteni, ce miros aici. Ai. Ocean, you're luxurious, straight down to the bone. You don't need nothing but a t-shirt. So put your dress right back in reverse. A fost bună ideea și cu roșiile sherry de culori diferite. Altceva. Acum punem și midiile noastre. Zeamă. Asta e baza. Mai punem niște apă de la paste. Da? Și acum venim cu pastele noastre. Cupăm pătrujelul. O rețetă tradițională din Italia. Eu înainte când mergeam în Italia nu prea mâncam paste cu creveți sau nu mâncam creveți. Eram pe pizza, pe kebab, paste, porchetta. Cam astea mâncam eu când mergeam în Italia. Fructe de mare nu prea, nu-mi plăceau. Italian folk should do a feature of you right now. Baby, looking at me with the lights down in my t-shirt. Și amestecăm. You don't need nothing but a t-shirt, no. You don't need nothing but a t-shirt. You don't need nothing 'cause you're magic. I want you just the way you are. Mai punem sare, nu multă, că deja au sare, și piper. Priviți ce culori aici.
Mai gătim și altceva. Eu am multe rețete în cap, da? Timp. Ne trebuie timp. În caz de nu aveți sos destul, mai puneți apă de la paste. Prieteni, dacă vă place ceea ce fac, nu uitați să dați like, subscribe și cel mai important să apăsați pe clopoțel pentru a fi la zi cu rețetele mele și haideți să trecem la food tasting. Rămâneți aproape! Put your dress right back in reverse. Italian folks should do a feature of you right now. Baby, looking at me with the lights down in my t-shirt. You don't need nothing but a t-shirt now. Prieteni, ca de obicei ne-a ieșit exact cum trebuie, sos, tot ce trebuie. Parcă e o operă de artă. Abia aștept să mă bag în ele. Ce bine arată. Prieteni, a sosit momentul să mâncăm. Abia așteptam, prieteni. E și cald aici, nici apă n-am băut. Dar a meritat, prieteni. Chiar a meritat. Hai să facem tradiția. Sunetul. Abia aștept să beau. Poate mă iau ăștia la reclamă, la cola. Ia, prieteni. Uitați aici ce frumusețe avem. Pasti cu fructe de mare. Rețetă tradițională din Italia, prieteni. Exact ca la carte. Și pe deasupra sunt și picante. Haideți să gustăm pe belea, prieteni. Vedem ce a ieșit. Eu n-am gustat până acum. Ia. Să luăm de toate. Șardel, iute, midi și un crevete, prieteni. Ia uitați, prieteni, aici. Delicios! Așa ceva numai în Italia mâncați. Haideți să luăm prima gură. Swimming in your love as deep as the ocean. Mamă. Down to the bone. You don't need nothing but a t-shirt. So put your dress right back in reverse. Prima dată te lovești crevetele. După aia dulceața aia la midi, da, și la crevete și cu pastele. Mamă, și la urmă ardelul iute. Hai de mine cum vine, prieteni. Îi belea, prieteni, îi belea. Aciditate de la roșii. Puțin picante. Dar eu, prieteni, eu mănânc foarte picant. Așa că îi mai dăm o leacă cu un chili din ăsta mic. Dar ăștia mici, să știți, la mine, sunt cei mai picanți. Ia. Bun. I want you just the way you are. Every time we talk, you don't need nothing 'cause you're magic. I want you just the way you are. Creveții noștri, prieteni, fiți atenți și culoare frumoasă. Creveți bio. Proaspeți. Your dress right back in reverse. Italian folks should do a feature of you right now. Baby, looking at me with the lights down in my. Simte aroma mării. Ia, prieteni, aici. Haideți să luăm. Every time we touch in slow motion. We ain't got to rush, got nowhere to go. Swimming in your love as deep as the ocean. You're luxurious, straight down to the bone. You don't need nothing but a t-shirt. So put your dress right back in reverse. Prieteni, eu am terminat. Cam asta a fost pe ziua de azi. Vă mulțumesc că mă urmăriți și mă susțineți. Și dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like, subscribe și cel mai important să apăsați pe clopoțel pentru a fi la zi cu rețetele mele
și până data viitoare, v-am pupat! You don't need nothing but a t-shirt. You ain't really gotta get dressed up to be gorgeous. Oh baby, you can make Coco Chanel cry. Oh, you are the queen of casual and you know it. Baby, you and me can take it easy for the whole night. 'Cause every time we touch in slow motion.